Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, Fabrica de Profile.ro, Fabrica de canapele Mobicord. Designul interior este o formă de artă în continuă evoluție, care reflectă schimbările culturale, tehnologice și estetice din societatea noastră. De-a lungul timpului am asistat la schimbări majore în stiluri și tendințe, de la interioarele luxoase și ornamentate, la minimalism și funcționalitate prezentului. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute. Dar mai întâi să vedem care sunt subiectele emisiunii. Astăzi la Casa Magazin. Cum arată o casă a cărei amenajare s-a bazat pe dorința de socializare? Păpuși din lut și design de obiect. Școala de mobilă sau cum să-ți faci singur mobilierul din dormitor. Profilele decorative și cum le utilizăm. Care sunt elementele care asigură calitatea unei canapele? Home Sweet Home, probabil prima persoană care a făcut o asemenea exclamație, a avut în minte un living cald și confortabil, în mijlocul căruia se afla o familie fericită. Ce vreau să vă spun este că următoarea amenajare are la bază familia și socializarea. Priviți! Fiecare amenajare are o temă, ca de exemplu un hobby al proprietarilor, o culoare anume, un material sau chiar o atmosferă sau un loc anume. Amenajarea de astăzi nu face excepție, numai că de data aceasta conceptul proiectului de design a plecat de la pasiunea proprietarilor pentru socializare. Finalizată cu doar un an în urmă, are o suprafață de aproximativ 150 de metri pătrați și se desfășoară pe 2 niveluri. Încă de la prima întâlnire am înțeles ceea ce își doresc clienții. Își doresc multă socializare și din această cauză, planul parterului a fost gândit în așa fel încât să găzduiască petreceri și alte evenimente în familie. Casa este dispusă pe 2 nivele. Zona de zi ocupă parterul, iar zona de noapte etajul. Amenajarea este un amestec eclectic de note glam, industriale și luxury, cu o paletă cromatică neutră și suprafețe lucioase bine integrate. Cuvintele cheie care au ghidat această amenajare sunt lux, minimalism și glam. Pentru clienți, lumina a fost un factor destul de important în amenajare. Suprafețele lucioase creează multă strălucire în spațiu și dau un pic de rafinament și eleganță. Alegerea culorilor este foarte importantă. Am ales un cadru neutru compus din bej, alb și negru, iar pentru distincție am adăugat un albastru regal. Bejul cald al pereților creează o atmosferă primitoare, caldă și plină de ospitalitate. Având în vedere că clienții și-au dorit multe suprafețe lucioase, am optat pentru multe oglinzi și multă sticlă, în multe culori care se găsesc pe piață. Parterul este spațiul care se învârte în jurul socializării. Designerul a integrat un joc de reflexii cu ajutorul oglinzilor și al inserțiilor din sticlă care scoate în evidență accentele de albastru regal date de tapizeria de catifea de la scaunele de la masa de dining. Planul parterului este orchestrat în jurul a 6 funcțiuni esențiale: hall-ul, dining-ul, living-ul, bucătăria, baia și casa scării. În zona de dining și living am creat un spațiu multifuncțional pentru a găzdui petreceri și evenimente în familie pentru proprietarii acestei locuințe minunate. Formele blânde ale mesei și ale corpurilor de iluminat completează perfect spațiul rectangular. Pentru a răsplăti simțurile, am adăugat în zona de dining un mini bar iluminat LED pentru colecția de vinuri și alte sticle de băuturi ale proprietarilor. Și pentru că vorbim de elemente de design care sunt menite să evidențieze un spațiu și să-i ascundă defectele în același timp, designerul a găsit o soluție ingenioasă pentru a da spațiului o înălțime mai mare.
Înălțimea mică a spațiului poate fi o provocare, dar folosirea riflajelor verticale pentru a adăuga înălțime poate fi o soluție inteligentă pentru a maximiza spațiul disponibil. Casa scării este elementul de legătură între zona de zi și cea de noapte și aici au fost integrate suprafețe lucioase într-un ansamblu de ancadramente și oglinzi. În dormitorul matrimonial, punctul focal este un pat din velvet de albastru regal cu niște inserții aurii. Am completat funcțiunea de dormit cu un spațiu de birou și un spațiu de depozitare, alcătuit din 2 soldați și o comodă. În dormitorul de oaspeți am ales un pat din velvet bej, completat cu o cuvertură și niște perne de culoare deschisă, astfel încât să creăm o atmosferă armonioasă în întreg spațiu. În baia matrimonială tronează o cadă freestanding, iar spațiul a fost gândit cu accente de alb și detalii luxury. Prin combinarea elementelor luxury, glam și industriale într-o paletă cromatică neutră cu accente de albastru regal, acest proiect reușește să creeze un mediu elegant, confortabil și primitor, perfect pentru socializare și crearea de amintiri de neuitat. Ce sunt profilele decorative și cum sunt ele folosite în amenajări? Este o întrebare la care aflați răspunsul din materialul următor. Profilele decorative reprezintă un element esențial pentru obținerea unui aspect elegant în orice încăpere. Acestea sunt elemente sculpturale sau arhitecturale care sunt instalate în jurul pereților, tavanelor, ferestrelor sau ușilor. De cele mai multe ori aceste elemente decorative sunt ignorate, deși au un aport funcțional foarte mare în orice amenajare. Tocmai pentru a schimba acest lucru, un producător de profile din capitală a organizat un eveniment cu ocazia inaugurării noului său showroom, prin intermediul căruia a explicat utilitatea și frumusețea profilelor decorative. Intrăm într-o nouă etapă din punctul nostru de vedere, o etapă mai matură, o etapă prin care vrem să punem la dispoziție acest instrument de promovare a produselor noastre. Creăm o oportunitate arhitecților, clienților final, partenerilor noștri să vadă profilele, produsele, atât de interior cât și de exterior, într-un montaj exact ca în realitate sau foarte aproape de realitate. Spațiul, aflat într-o fostă clădire industrială, a fost transformat total de către arhitectul Cristina Sarion. Aceasta a gândit spațiul noului showroom ca pe un muzeu, unde exponatele sunt profilele care au fost integrate în diverse display-uri, fiecare evocând o atmosferă și un stil diferit. A fost o provocare, pentru că prima oară când am intrat în spațiu am văzut această cameră mare, goală, industrială, unde noi trebuia să propunem profile decorative de interior, cozy. Păi ce faci? Păi am făcut scenografie. Și astfel am creat mai multe fotocornere, în care am exemplificat și mai multe stiluri arhitecturale, art deco, art nouveau, modernist, pentru că au început în continuare să fie în vogă. Conceptul a fost gândit din 6 capsule. Sunt dispuse sub un unghi de 45 de grade raportat la intrarea în spațiul acesta. Am vrut să arătăm mai multe stiluri și să lăsăm cel care vizitează să descopere fiecare detaliu și noi detalii care și le poate imagina el plecând de la capsulele astea. Profilele decorative de interior, cunoscute și sub numele de cornișe, rozete sau rosoni, sunt elemente sculpturale sau arhitecturale confecționate din materiale diverse precum lemn, poliuretan, polistiren sau metal. Acestea sunt utilizate pentru a îmbogăți designul interior al unei încăperi, adăugând textură, dimensiune și adâncime. Le asociem foarte mult cu stilul clasic, dar până la urmă sunt un detaliu care poate să schimbe orice amenajare și ar fi important să ne ducem un pic, să adăugăm un pic de personalitate caselor, mai mult decât acel stil minimalist care începe să fie etern și să nu aibă personalitate. Profilele decorative de interior servesc ca punct focal într-o încăpere, atrăgând atenția asupra arhitecturii și detaliilor fine. Cornișele și rozetele sunt adesea utilizate pentru a defini spațiul, marcând tranziția între perete și tavane sau între diferite zone ale unei camere. Aduce, exact cum ai spus tu, și valoare estetică, dar și funcționalitate, de exemplu, cum avem luminile, benzile LED, care sunt integrate în profile respective, dar asta ajută mult și faptul că au fost ok cu provocările respective, că nu toți fac chestia asta și noi, ca arhitecți,
când am auzit de lucrul ăsta, eram, mamă, super, gata, avem cu cine lucra. Ele sunt disponibile într-o varietate largă de stiluri și modele, de la clasice și elegante până la moderne și eclectice, permițând fiecărui proprietar să-și exprime gusturile și preferințele personale. Eu nu sunt adepta trendurilor. Mi se pare că atunci când îți faci o amenajare, trebuie să reflecte foarte bine ceea ce simți tu, să reflecte foarte bine nevoile tale și e important să investești în lucruri care țin o perioadă lungă de timp, pentru că e anevoios și din punct de vedere al bugetului nu foarte confortabil de la an la an să-ți dorești să schimbi și până la urmă nu înseamnă sustenabilitatea asta și ăsta ar fi un trend pe care să ne îndreptăm cu toții. Aceste elemente pot fi folosite pentru a ascunde imperfecțiunile sau fisurile din jurul pereților sau tavanelor. Ele oferă o soluție estetică pentru a acoperi deficiențele structurale sau de construcție. Unele profile sunt proiectate pentru a proteja tavanul împotriva deteriorării sau zgârieturilor sau pot servi și ca elemente de absorbție a sunetului, reducând ecourile și zgomotele într-o încăpere. Astăzi la Casa Magazin: păpuși din lut și design de obiect. Școala de mobilă sau cum să-ți faci singur mobilierul din dormitor. Care sunt elementele care asigură calitatea unei canapele? Piața de design de obiect din România a evoluat considerabil în ultimii ani, reflectând tendințele globale și diversitatea culturală locală. Astăzi vă introducem în lumea fantastică a Marei Patriche, populată cu figurine din ceramică naive. Piața de design de obiect românească se află într-o etapă fascinantă de evoluție, marcată de o revigorare a tradițiilor reinterpretate cu o sensibilitate modernă. Marea Patriche și Marilena Burcea sunt două artiste care au avut curaj să facă din pasiunile lor sculptură în lemn și respectiv modelaj în ceramică, un business din care să se întrețină și care să le permită să facă zilnic ceea ce le place. Iar astăzi vă prezentăm povestea Marei Patriche. Începuturile mele sunt de foarte mult timp, făcând parte din generația cu cheia de gât. După școală frunzăream așa pe străzi și la un moment dat, eu sunt din Constanța și la un moment dat am descoperit ceea ce se numea Casa Copilului sau Casa Pionierilor, da. Și acolo era un domn așa, profesor, care mă primea și pe mine, deci nu m-a întrebat dacă mama știe că vin sau ceva, nu. Pasionată încă din copilărie de lut și modelaj, Marea Patriche a jonglat cu multe medii și forme artistice până când a descoperit lutul. După niște ani de organizare, de proiecte de artă și de galerii și așa, mi-am dat o libertate nebună și, sinceră să fiu, nu-mi propun ceva foarte complicat și pur și simplu am colecții mici, spre exemplu de între 10 și 12 obiecte pe colecție și mă concentrez atunci pe ideea respectivă. Câteodată pur și simplu lucrez de plăcere a formei. Lămpi, păpuși cu forme naive și expresii haioase, obiecte decorative sau veselă, toate compun un univers care conține fragmente naturale sau forme arhitecturale inspirate de liniile simple ale evului mediu. Eu sunt într-o zonă naivă și primitivă. Adică îmi place desenul ăsta liber, un pic de copil și în partea asta de naivitate și de inocență, așa, sunt în zona aia. Mă inspir un pic din zona de ev mediu, de partea asta dinainte de Renaștere, unde proporțiile nu existau, dar era, nu știu, eu iubesc partea asta de ev mediu și mă inspir foarte des din zona aia. Fiecare obiect realizat de Mara exprimă bucuria creativă și surprind inocența copilăriei care vine la pachet cu libertatea. Lucrările sale redescoperă trăsăturile primitive și naturale și de cele mai multe ori artista lasă lutul să-i vorbească și să-i spună ce forme vrea să îmbrace. Am și experimente, de exemplu cele de sus, de acolo, obiectele, casele acelea vor fi niște lămpi și sunt din paper clay. Și ăsta eu mi l-am preparat, deci fac tot felul de experimente. Mă mut continuu de la o colecție la alta, că nu pot face aceleași lucruri. Spre exemplu, păpuși n-am mai făcut de un an de zile, deși știu că au succes. Figurile sunt aduse aproape de o înfățișare poetică, naivă, balansând spre aspectul de jucărie. Stilul urmează aceeași simplitate a conceptului, o joacă a contrastelor dintre textura brută a lutului, luciul dat de glazură și pictură. Partea de glazurare e cea mai complexă parte din ceramică. Mie îmi place cel mai mult să modelez, asta mă atrage pe mine. Dar a trebuit să învăț și partea de glazurare, care este partea tehnică
Și acolo, bineînțeles că trebuie să știi foarte multe lucruri, depinde la ce temperaturi arzi, între 1000 de grade și 1100 de grade, glazurile sunt împărțite, culorile sunt altfel. Eu îmi fac și glazurile mele, adică nu doar cumpăr din comerț glazuri și de afară, le fac pur și simplu din pigmenți și mereu fac probe. Acolo o să vedeți probe de culoare la diferite temperaturi de ardere. Există o tendință crescândă spre producția mică, artizanală, care pune accent pe unicitatea și calitatea fiecărei piese. Aici e calul și aici o să fie becul, așa, iar aici o să are o ușiță cu care se va lega. Se explorează o varietate de materiale, tehnici și stiluri, de la minimalism la maximalism, de la industrial la organic. Designerii români continuă să reinterpreteze tradiția cu o viziune modernă, creând obiecte unice și durabile care poartă o amprentă culturală distinctă. Canapeaua este un obiect esențial în orice amenajare interioară. Despre cum o alegi corect am tot vorbit la Casa Magazin. Astăzi, în schimb, îți spunem care sunt diferențele dintre o canapea simplă și una pe care vrei să o utilizezi și pentru dormit. Canapeaua este o piesă centrală a oricărei case, oferind un spațiu pentru relaxare, socializare și chiar somn. Alegerea unei canapele de calitate poate fi o provocare, deoarece trebuie să luați în considerare mai multe aspecte, de la design și materiale, la confort și funcționalitate. O experiență mai mare de 30 de ani în industria canapelor, în mobilierul personalizat, și am ajuns aici de la a doua generație, prin faptul că am putut să personalizăm canapelele conform dimensiunilor, standardelor care sunt astăzi în industria noastră și mai ales să venim în întâmpinarea clientului cu modele noi, cu stofe noi, cu design nou, pe care îți putem ajusta și customiza în funcție de dimensiuni, structură și culoare. O canapea de calitate trebuie să ofere confort optim și suport ergonomic. Alegerea umplerii corespunzătoare, cum ar fi spuma de înaltă densitate, contribuie la un confort superior și la menținerea formei pe termen lung. De asemenea, un design ergonomic care ține cont de postura corpului uman și oferă suport adecvat pentru spate, șolduri și gât este esențial pentru a asigura o experiență confortabilă și sănătoasă pentru utilizatori. Noi producem pe structură metalică, pe un grad foarte mare de rezistență la structură, punem arcurile de tip Bonel, punem elementele de tip Relaxa, avem în interior spumă poliuretanică de 35 de densitate și astfel creăm o bază prin care șezuturile sunt foarte sus în lambinare. Portanța este uniformă pe toată suprafața de dormit și conferă un grad de relaxare a coloanei vertebrale. Dacă ne referim la modul de utilizare, atunci trebuie să știți că există o diferență în structura unei canapele care este utilizată pentru dormit și una care are destinație doar pentru șezut. M-ați întrebat mai devreme care este diferența între versiunea Tip Relaxa și versiunea E-Flex. Atunci când folosim canapeaua să dormim seara de seară pe ea, vom avea o structură de tip E-Flex bazată pe cadru metalic, hingă elastică, feltru de 600 de grame, arcuri tip Bonel, plasă de arcuri tip Bonel, feltru din nou de 400 de grame, poliuretan cu densitate de 35, vată izolatoare și material textil. Acesta creează o portanță uniformă pe orice parte a șezutului m-aș așeza, atât între extensie și șezuturi, cât și între șezuturi. Diferența dintre o canapea pentru șezut și una pentru dormit stă și în tipul de tapiserie folosit. Canapelele pentru dormit au adesea o tapiserie mai rezistentă la uzură și mai ușor de curățat. Recomandarea mea este să-ți customizezi produsul în funcție de ce ai nevoie. Să știi că o canapea nu o iei pentru câteva zile, o iei pentru un deceniu și trebuie să știi că în jurul ei se învârte universul casei tale. Aș spune, ia ce simți că e confortabil. O altă modalitate prin care producătorii pot asigura calitatea este oferirea serviciilor de mentenanță și reparare. Prin furnizarea accesibilă și convenabilă a pieselor de schimb și a serviciilor de reparații, aceștia pot prelungi durata de viață a canapelelor și pot reduce cantitatea de deșeuri generată. Un client al nostru de anul 2013 ne-au rugat dacă putem să facem o retapizare a produsului și noi prin asta am câștigat piața prin mentenanța care oferim
pe parcursul unei vieți, chiar și a două generații. Am avut clienți care ne-au căutat după eticheta produsului pentru că au văzut ce înseamnă în timp o canapea performantă. Alegerea unei canapele de calitate poate fi o investiție importantă pentru confortul și relaxarea dumneavoastră. Luați în considerare toate aspectele menționate mai sus pentru a găsi canapeaua perfectă pentru nevoile dumneavoastră. Ești pasionat de DIY sau pur și simplu vrei să-ți meșterești singur corpurile de mobilier? Dacă este așa, următoarea rubrică este pentru tine. Ați ghicit, urmează din nou un episod Școala de mobilă pentru dormitor. Iată-ne ajunși în apartament, locul unde vom monta patul. Ce am făcut în laborator? Lucruri simple. Am încheiat noptierele și am dublat rama patului. Acum, trebuie să facem rama tabliei. Am montat colțarele pe pazie, acum prindem paziile de tablia mare a patului. Din proiectare am gândit ca acest tabel de 2 mm să iasă în afara paziilor. Uitându-ne pe proiect, observăm cota noptierei este de 400 de mm, cu 1880 cota exterioară a lăzii patului, încă 400 de mm și ne mai rămân 12 și 12 stânga-dreapta noptierei până în marginea tabliei mari. Toate aceste cote trebuie trasate pe palume laminat. Până acum am montat patul de unul singur. Acum trebuie să montez singur și noptierele. O să le prind, fiecare noptieră va fi prinsă de peretele lateral, să zic așa, al cutiei saltelei și pentru asta am nevoie să dau două găuri cu un burghiut de 3 mm. Ce pot face acum cu o freză, o carotă de fapt, o bormașină, un șoricel, un vinclu, o ruletă și un creion? Simplu. Pun o doză pentru aparat, pe tablia mare a patului. Săptămâna viitoare la Casa Magazin mergem în vizită la Câmpina, unde arhitectul Luiza Nidelea ne explică detaliile ultimului său proiect de amenajare în stil clasic. Temperaturile ridicate de afară au schimbat modul în care ne amenajăm grădinile. În ediția viitoare, arhitectul peisagist Diana Gâdea ne dă câteva sfaturi despre ce tipuri de plante să alegem pentru grădină în această perioadă, dar și cum să le îngrijim. Și tot săptămâna viitoare vă invităm în atelierul unui Geppetto contemporan, artista Marilena Burcea, care îl meșterește pe Pinocchio iar și iar din materiale reciclate. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți pe platformele de social media și pe site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, uneori periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, Fabrica de profile.ro, Fabrica de canapele Mobicord,